dragi colegi și distinși profesori, stimați invitați! Bine ați venit la spectacolul organizat, ca în fiecare an, cu ocazia Zilei Colegiului Național Unirea. Gazdele dumneavoastră din această zi vor fi Iza Porumbu și Codrin Crăcuț. Un reper important în istoria noastră, Mica Unire de la 24 ianuarie 1859 a dat nume colegiului nostru și renume din 1897. Pentru acest lucru dorim să-l invităm pe scenă pe domnul profesor Halmaghi și pe doamna director Gabriela Hurghiș. Doamna directoare, nu vă văd, de pe scenă nu se vede nimic, dar știu că sunteți acolo, că suntem prezenți la acest eveniment important din viața școlii și vreau să vă spun la mulți ani. A fost o zi minunată până acum. Am putut să stăm la ceai cu uniriștii. Am văzut munca elevilor în paginile, chiar și în format electronic, ale revistei școlii și ale anuarului. Și peste câteva minute vom vedea o altă activitate, o altă fațetă a muncii elevilor și profesorilor, materializată într-un spectacol pe care sunt sigură că îl veți aprecia. Le mulțumesc în mod special părinților care sunt prezenți aici. Am văzut în sală figuri familiare, deci cunoscute, așadar participanți frecvenți la manifestările noastre. Le mulțumesc că sunt aici și le mulțumesc că le-au permis copiilor să facă acest spectacol. Felicitări celor două clase organizatoare, clasa 12-a B și C. Adevărat. Care în premieră răspund de tot ceea ce se va întâmpla în momentul în care se va ridica această cortină. La mulți ani, Unirea, la mulți ani, dragi elevi, la mulți ani tuturor! îmi revine sarcina plăcută de altfel, de ani în șir înregistrată, de a vorbi sau a spune câteva cuvinte despre ceea ce trăim acum. Este vorba despre Mica Unire. Mă bucur, doamna directoare a înregistrat un lucru care merită să fie spus, respectiv faptul că astăzi, chiar eu am fost surprins de faptul că activitățile care s-au desfășurat au fost de o calitate excepțională. M-a surprins în mod cu totul plăcut implicarea elevilor în toate activitățile care au fost desfășurate până acum. Liceul nostru poartă un nume care este relevant. Liceul Unirea, Colegiul Național Unirea, Unire care înseamnă în primul rând unirea cea mică din 1859, în același timp înseamnă și unirea pe care am avut-o timp îndelungat cu o secție maghiară care ne-a primit pe noi, apoi am primit și noi pe ei. Deci liceul nostru are o semnificație cu totul aparte pentru județul Brașov. Legat de evenimentul pe care îl sărbătorim, legat implicit de numele liceului, trebuie să spun că această unitate politică pe care am realizat-o în 1959 reprezintă un moment crucial pentru istoria noastră, din mai multe puncte de vedere. În primul rând, este o unire mică. Normal că după o unire mică, orice om sesizează că trebuie să vină unirea cea mare. Unirea cea mică reprezintă o voință a poporului nostru. Vreau să, nu neapărat să contrazic, ci să arăt că nu este vorba de un cadou făcut de marile puteri pentru noi în 1859. Este vorba despre exprimarea întregului popor, exprimare care s-a făcut în mod cu totul democratic, pentru că nu trebuie să uităm că suntem într-un secol în care multe alte popoare,
mai importante poate decât noi, deși comparațiile aici nu și-au rostul, s-au constituit cam în aceeași vreme. S-a constituit națiunea germană și statul german, s-a constituit națiunea italiană cu statul italian și ne-am constituit și noi. Deci suntem în rând cu toate popoarele Europei. Cum și-a exprimat poporul român voința? În primul rând, printr-o pregătire pe care au făcut-o patrioții noștri. Așa cum întotdeauna știm, întotdeauna am avut oameni care să știe să lupte pentru interesele statului, pentru interesele națiunii noastre. Fiind alungați de țară în 1848-1849, reprezentând emigrația românească în străinătate, acești oameni care, deși au fost loviți de statul respectiv, fiind alungați din țară, au luptat din răsputeri pe unde au putut, la Paris, la Londra, în alte părți, au scos reviste în limba română, în limba franceză, prin care au sensibilizat întreaga Europa cu problema românească. Așa că în 1859, când s-a pus problema unității, Europa era deja pregătită pentru problema românească. Europa era pregătită de oameni care erau cetățeni ai statului, celor două state românești, erau oameni care au avut o voință pe care de multe ori astăzi am vrea să o vedem, în păcate nu prea, și care atunci au luptat în răsputeri pentru realizarea unității respective. Marile puteri au intervenit, pentru că, indiferent de ceea ce discutăm și ceea ce vedem la televizor, întotdeauna marile puteri decid în anumite probleme, dar dacă n-ar fi fost voința populară exprimată prin alegerile de domn, este clar că unirea nu s-ar fi putut realiza. Am avut atunci sprijin din partea Franței, în primul rând din partea lui Napoleon al III-lea, care era împărat al Franței, din partea lui ministrului de externe, contele Walewski. Am avut sprijin din partea marilor istorici, care au sesizat un lucru care trebuie să înțelegeți voi toți, și în special elevii care sunt aici, și anume că întotdeauna noi am avut dreptate atunci când am ridicat problema unității și a independenței noastre naționale. Ne-au înțeles, ne-au sprijinit și, în afară de voința lor care s-a exprimat în Convenția de la Paris, nu vreau să intru în detalii, noi ne-am exprimat voința clară în adunările ad hoc, apoi ne-am exprimat voința și mai clară în cazul alegerilor de domn. Alexandru Ioan Cuza, repet, este omul cel mai potrivit, chiar dacă unii nu l-au acceptat atunci, pentru că este din Moldova. Au zis, păi cum să fie moldovean când Muntenia este mai importantă în cazul unității? A fost omul cel mai potrivit și acest lucru l-a dovedit atunci când a fost ales și a trecut la reformele pe care le-a făcut. Faptul că poporul nostru, în afara voinței marilor puteri, a ales un singur om, demonstrează clar că este vorba despre unitate. Un domn înseamnă o țară, chiar dacă nu am avut voie să facem așa ceva. Ne-au admirat mulți din Europa, ne-au trimis telegrame de felicitare. Apreciez faptul și vă rog să rețineți și dumneavoastră că noi am fost printre primele țări din Europa care am avut telegraf. Am primit felicitări din toate părțile pentru această dublă alegere. Am înțeles că dubla alegere înseamnă o încălcare a voinței marilor puteri, dar vedeți că se poate și așa ceva și până la urmă marile puteri au acceptat voința națională, deci voința întregului popor. Cuza a depus un efort pe care trebuie să-l remarcăm în ceea ce privește realizarea deplinei uniri. A depus un efort deosebit pentru recunoașterea dublei alegeri, în al doilea rând pentru unificarea deplină a statelor românești, unificarea guvernelor, unificarea parlamentelor celor două parlamente ale Moldovei și ale țării românești, unificarea capitalelor. Lumea l-a înțeles, iar după ce a realizat această unitate deplină, a trecut la reforme care, indiferent de câte critici sau indiferent de câte aprecieri uneori pozitive, alteori negative, în special din partea bisericii, îmi pare rău că trebuie să spun acest lucru, au fost atunci necesare. A reformat în întregime societatea românească. A creat România modernă, indiferent că sunt unii care spun că monarhia de mai târziu a venit. Monarhia n-a făcut decât să aplice, să pună în practică ceea ce a intuit Cuza cu oamenii care erau în apropierea lui. Liberali, conservatori, liberali moderați sau radicali, toți au fost de acord cu el și noi suntem acum convinși că România creată de el este România care seamănă sau ar trebui să semene cu România de astăzi. Reformele au fost complete și privesc toate domeniile. Nu există domeniu pe care nu l-a intuit și nu l-a reformat Cuza. A fost îndepărtat.
N-aș vrea să rețineți ceea ce spun acum, dar din păcate noi avem de multe ori o lipsă de apreciere pentru cei care ne-au făcut lucruri bune. O ingratitudine care, în cazul lui Cuza, s-a manifestat. L-am îndepărtat cu forța, cu pistolul la tâmplă, a fost îndepărtat din țară, nu l-am îngropat nici măcar în teritoriul țării pe care l-a apreciat el atât de mult. Mai târziu însă, dreptatea întotdeauna iese la suprafață. A fost adus în țară, a fost îngropat la Ruginoasa, în județul Bacău, apoi a fost mutat acolo unde merită să fie pentru veșnicie și unde așteaptă învierea cea de obște, respectiv la Mănăstirea 3 Ierarhi, biserică mitropolitană astăzi, și închei cu faptul că, indiferent de câte critici se aduc, merită să fie spus ceea ce a spus Cogălnicianu cu ocazia reînhumării lui la Iași. Pe Cuza nu l-au dărâmat greșelile pe care le-a făcut, ci faptele lui cele mari. Vă mulțumesc! Pentru a intra în atmosfera colegiului, se intonă imnul și piesa lui Aurelian Andreescu, Oameni, interpretat de Salomea Simon, Emilia Dimitrescu, Andreea Onea, Cristin Razek, Luiza Steneș. Andrei Coman, coordonați de doamna profesor Astrid Mănoiu. Să întâmpinăm cu aplauze.
voi oameni semnați. De iubire, înviere voi. Oh, oameni, oameni, semănați. De la păsări, curajul din zbor.